Când vorbim despre puterea în stat, este important să înțelegem cine administrează practic treburile țării. În Republica Moldova, conducerea efectivă a afacerilor zilnice ale statului este realizată de către guvern. Guvernul Republicii Moldova este organul suprem al puterii executive. Acesta se formează prin majoritatea parlamentară după alegeri și își desfășoară activitatea în baza Constituției și a programului de guvernare aprobat de Parlament. Guvernul exercită conducerea întregului sistem al administrației publice, organizează executarea legilor, administrează patrimoniul și finanțele statului și asigură respectarea drepturilor și libertăților cetățenilor. Funcțiile principale ale guvernului: elaborarea și implementarea politicii interne și externe a statului, executarea Constituției, a legilor, a hotărârilor Parlamentului și a decretelor președintelui, elaborarea bugetului de stat și organizarea executării acestuia, asigurarea dezvoltării economice, protecției sociale, sănătății, educației și culturii, protejarea securității naționale și a ordinii publice, organizarea cooperării internaționale, implementarea reformei administrative și gestionarea funcției publice. Prim-ministrul este șeful guvernului și coordonatorul întregii sale activități. Funcțiile principale ale prim-ministrului: conduce activitatea miniștrilor și a guvernului în ansamblu, formulează și coordonează realizarea programului de guvernare, reprezintă guvernul în relațiile cu Parlamentul, președintele, alte autorități și societatea, semnează hotărârile și dispozițiile guvernului, prezintă rapoarte în Parlament privind activitatea guvernului, în situații de urgență adoptă decizii operative în numele întregului guvern. Statutul prim-ministrului este reglementat de Constituție. Acesta este desemnat de președintele Republicii după consultarea fracțiunilor parlamentare și este investit prin votul majorității deputaților. Miniștrii conduc sectoare distincte ale administrației publice: sănătate, educație, economie, justiție, afaceri interne, apărare și altele. Funcțiile ministrului: elaborarea și implementarea politicilor în domeniul său de responsabilitate, adoptarea actelor normative în limitele competenței, conducerea ministerelor și a instituțiilor subordonate, răspunderea pentru utilizarea fondurilor bugetare alocate, reprezentarea ministerului la nivel național și internațional. Ministrul își exercită funcțiile în baza principiului responsabilității politice față de Parlament și Guvern. Din anul 2000, odată cu tranziția Republicii Moldova la o republică parlamentară, guvernul a devenit organul central de administrare a țării. Eficiența și răspunderea sa față de Parlament reprezintă elemente fundamentale ale funcționării democratice a statului. Guvernul Republicii Moldova este organul care transformă legile în acțiuni concrete, administrează țara în practică și poartă responsabilitatea pentru dezvoltarea, bunăstarea și securitatea statului.